Această melodie merge bineînțeles din partea lui Vali Norocosul de la Hamburg. O face pentru 2-3 persoane care, să ne înțelegem, nu vrea să le dea numele, vrea decât să le transmită un mesaj. Și o face la cod din tot sufletul, cu cel mai mare respect pentru Vali. Păi dușmanilor, vă aud, credeați că sunt orbă și surd, dar pe fiecare în parte vă văd că am ochi la spate, vă văd că am ochi la spate. Păi iar ați trecut măsura, dar Vali vă închide gura, că s-a luptat mereu cu viața, nu i-a dat mama nici tata, nu i-a dat mama nici tata. De voi lumea e sătulă, șmecheri doar pe tastatură. Păi ați vrut să mă înțepați, fraierilor expirați, fraierilor expirați. Eu nu mă dau cum bate vântul, iar voi v-ați spătat cuvântul, iar voi v-ați spătat cuvântul. Mânca par pe toți pământul, mânca par pe toți pământul. Ăsta-i Vali Norocosul, mă, tată, mă! Și mai are Vali încă o strofă, ca să-i facă pe oameni să înțeleagă puțin cum stă treaba, să nu mai încerce, că nu-i loc cu Vali Norocosul. Eu din muncă am tot ce am, nu m-am dat vreodată mare, nu m-am sprijinit de nimeni, să rămân eu în picioare, să rămân tot în picioare. Viața mi-a dat satisfacții pentru omul care sunt. Nu sunt ăla ce lovește când e omul la pământ, când e omul la pământ. Ați vrut să mă înțepați, fraierilor expirați. Eu nu mă dau cum bate vântul, iar voi v-ați spătat cu cuvântul, mânca afară pe toți pământul. Când vreau eu pun țara pe jar, la fel ca Pablo Escobar. Păi cu mine nu vă mai merge, vorba mea rămâne lege, vorba mea rămâne lege. Ăsta a fost mesajul care îl transmite cu putere Vali Norocosul de la Hamburg pentru toți ăia prăpădiți care au încercat, tot nu le-a reușit. Te pup, Vali, să-ți trească valoarea ta mare, mare, șerifule!